Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre ceva ce nu a avut prea multă atenție din partea noastră în ultima vreme și nici pe internet nu am văzut foarte multe review-uri sau foarte multe detalii sau cum să alegi așa ceva. Și pe principiul ăsta mergem și astăzi, iar noi vom vorbi despre carcase de calculatoare. Iar aici avem o grămadă de carcase, o grămadă mai mică de carcase de calculatoare. Sunt după buget, după construcție, după mărime, după ventilatoare și așa mai departe. Bineînțeles, o să pornim de la cea mai ieftină la cea mai scumpă și probabil că v-ați dat seama că cea mai scumpă este aceasta din mijloc, pe care o pot numi un fel de pitbull al carcaselor de calculatoare. Bineînțeles, mai este una de la Corsair, în care încap două plăci de bază. Practic ai putea să ai două sisteme într-o singură carcasă și este imensă, dar nu o avem pe aceea și bineînțeles nu cred că își avea rostul în acest videoclip. De ce? Pentru că deși am spus că vorbim de carcase de buget de la mai ieftine la mai scumpe, aceasta fiind cea mai scumpă și bineînțeles ar trebui să ai un super calculator să spui aici, nu un i3. Mă rog, ai putea să spui și un i3. Cine sunt eu să judec? Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a începe și de a pălăvrăgi despre aceste carcase în sine, hai să vorbim puțin despre motivul din care acest videoclip s-a născut. Ei bine, am întâlnit diverse situații. Cineva m-a sunat, bă Dragoș, poți să mă ajuți și pe mine? Uite, am un calculator, am un sistem, hai să-l punem la oaltă. Și zic, bă, bine, hai că vin. Dar acea carcasă, există carcase slabe și carcasele acelea. Toată lumea își cumpără componente mai bune, mai ieftine, mai proaste, mai slabe, mai performante și așa mai departe. Problema e unde le pui și cum le pui. Majoritatea carcaselor au un wire management cât se poate de prost. Nu ai pe unde să tragi cablurile și în cazul în care nu ai o sursă modulară, e bine, va trebui cumva să mototolezi și să înghesui undeva prin spate acele cabluri extra. De asemenea, carcasele pe care eu le am aici sunt unele cu ventilatoare stock, altele cu ventilatoare cu o mufă de un fel, altele cu o mufă de altfel. Dar, înainte de a-ți cumpăra o carcasă, verifică pe placa de bază ce fel de mufe ai pentru ventilatoare. Ai chassis fan sau nu ai chassis fan, ai system fan, câte system fan-uri ai și așa mai departe. Dar cel mai important, verifică dacă ai 3 pini sau 4 pini pe placa de bază ca să poți să conectezi direct aceste ventilatoare, fără să mai trebuiască să iei un adaptor sau să le pui în serie sau în paralel într-un molex undeva și să faci acolo o căblăraie de nu mai știe nici dracu ce se întâmplă. Hai să începem cu cea mai ieftină carcasă și să vedem de ce am ales-o ca fiind una dintre carcasele ieftine și bune în același timp. Bineînțeles, nu pentru pretențioși, ci pentru oameni care pur și simplu vor să-și țină piesele undeva. Și aici nu mă refer la un sertar. Prima carcasă despre care vom vorbi astăzi este un Aerocool Cyclone. Această carcasă ar fi perfectă pentru sisteme de buget și bineînțeles pentru sisteme nu foarte pretențioase. Panoul frontal este destul de greu de dat jos și în momentul în care vrei să montezi niște ventilatoare sau vrei să-ți pui răcirea de la procesor, în cazul în care reușești să-i faci routing-ul pe undeva pe aici, va fi destul de complicat pentru că vei avea nevoie de niște clești sau patent ca să poți să scoți masca, după care trebuie să stai să le montezi, dacă vrei să stai să le cureți, mentenanța este destul de greu de făcut. Acum, hai să-i dăm panoul lateral din metal jos, în ideea în care sunteți momiți de beiurile pentru harduri și de multitudinea de spații în care poți să-ți pui SSD-ul și HDD-ul și așa mai departe. În cazul în care nu ai un data center acasă, poți să ai un bay pentru hard și SSD-ul efectiv poți să-l iei, să-l conectezi. Nici măcar nu trebuie să te sinchisești și să-l prinzi foarte bine, pentru că e foarte ușor și pur și simplu stă datorită greutății cablurilor. Aici se prinde un SSD sau un hard de 2,5 inch și partea interesantă este aceasta. Îmi pot monta un HDD normal și este cât se poate de ușor de dat jos sau de montat în această carcasă. Există foarte multe
modele în care trebuie să stai să pui acolo un șurub și de fiecare dată când vrei să faci mentenanță, să schimbi hardul, să mai adaugi un hard, trebuie să iei șuruburi, să găsești șurubelnița și așa mai departe. Aceasta este o carcasă de buget pe care eu o apreciez din acest punct de vedere. Mi-e foarte ușor să montez SSD, mi-e foarte ușor să montez HDD de 2,5 inch și mi-e foarte ușor să montez un HDD normal. De ce? Datorită acestor suporți. Acum, să vorbim de cable management, ceea ce ne înfricoșează pe toți. Bineînțeles, sursa o să fie undeva aici jos. Cablurile tale se vor împrăștia efectiv de jur împrejurul carcasei, însă, după cum puteți observa, avem 1, 2, 3, 4 agățătoare de care putem pune șoricei sau lițe și putem să securizăm acele cabluri în loc. Aici va fi spatele carcasei, iar în partea de sus apreciez foarte mult această gaură. De ce? Pentru că majoritatea plăcilor de bază au alimentarea pentru procesor undeva aici, în zona aceasta. Și nu trebuie să vin cu un cablu pe aici, să-l trag pe partea cealaltă, să-l ascund și să-l îndes într-un fel sau altul. De aceea, din punct de vedere al cable managementului, această carcasă mi se pare destul de fezabilă, să spunem. Ca alte facilități avem un USB 3.0, două USB-uri 2.0 și cititor de carduri. Mă rog, pentru cine folosește un astfel de cititor de carduri, pentru că variantele aftermarket sunt mult mai rapide. În cazul în care ai o răcire pentru sistem cu un singur ventilator, e bine, ești foarte bine pus la punct pentru că avem o plăsuță, sau mai bine spus o sită, care împiedică iepurașii de praf să intre în carcasă. În cazul în care ai o răcire, cum ar fi ID Cooling 240, care se întinde pe două ventilatoare, va trebui să-ți cumperi o carcasă care are un vent ceva mai mare. Hai să punem sita la loc și să aruncăm o privire asupra panoului lateral din stânga. Fiind o carcasă foarte ieftină, este făcut din plexiglas. Dar, dacă îți place atât de mult carcasa și vrei atât de mult sticlă, te poți duce la un shop cu dimensiunea acestui panou și ți-l face din sticlă, îți face marginea să nu te taie în ea și așa mai departe. Însă nu mi se pare că ar merita efortul atât de mult. Din punct de vedere estetic arată cât se poate de modern și dacă mai țineți minte, acum foarte multă vreme erau acele carcase care semăneau cu boturi de mașini, cu nave spațiale, cu LED-uri, cu RGB și așa mai departe. Timpul a trecut și bineînțeles carcasele s-au mai rafinat cât de cât, iar această carcasă are în față o singură bandă, este o bandă RGB și dă așa un ton de tehnologie, să spunem așa, un ton de gaming, pentru că știm cu toții că dacă ai LED-ul roșii, este de gaming, nu? Înainte de a trece la următoarea carcasă, hai să vorbim puțin și despre ce standard are această carcasă. Sau de fapt nu această carcasă, ci carcasele în general. Cele mai uzuale sunt mid-tower și high-tower. Iar dimensiunea plăcii de bază, sau mai bine spus tehnologia, între ghilimele spus tehnologia de fabricare, este ATX-ul, acea placă un pic mai babană, mai dreptunghiulară, sau mini ATX-ul, acea placă mai pătrată cu un singur port PCI. În această carcasă poți să te chinui să înghesui o placă ATX normală și o placă video, dar bineînțeles în momentul în care ai nevoie de mentenanță trebuie să-ți bagi mâinile pe acolo și nu e întotdeauna plăcut. Ca o notă de final, această carcasă vine dotată din fabrică cu un singur ventilator de carcasă pe care îl poți monta să scoată aer sau să bage aer rece, în funcție de preferințe. Acum, hai să punem carcasa asta deoparte. De la o carcasă de 170 de lei mergem mai departe la Segotep Winder X3, care costă undeva la 200 de lei. Avem din nou un mesh pe care îl putem da la o parte, dar după cum puteți observa, este mult mai ușor să introduc aici în cazul în care am nevoie sau sunt nevoit din cauza bugetului sau din cauza că nu am cum să pun altfel componentele. E bine, pot să pun bine mersi un 240 aici fără absolut nicio problemă. Este aerisit și nu trebuie să mai dau capacul din față jos să-mi fac loc și să mă chinui cu acele cleme. Haideți să ne uităm acum pe partea din față. Din nou avem plastic, însă este un plastic transparent, iar în spatele acestuia avem 3 ventilatoare și sunt alimentate ori 3 pin, ori Molex. În ceea ce privește această carcasă, calitatea construcției este similară cu cea menționată mai devreme, însă dacă îi dăm capacul la o parte,
vom observa că avem exact aceeași modalitate de prindere a cablurilor, doar că nu mai avem acele cleme care fac viața mai ușoară în momentul în care vrei să schimbi un hard. Nu ar fi un capăt de țară, dar avem în plus mai multe agățătoare de care pot pune cablurile, ceea ce înseamnă că pe această carcasă, în teorie, ar trebui să ai un wire management ceva mai bun decât pe acea carcasă. Plus că dotarea standard cu 3 ventilatoare pentru carcasă în față și unul în spate este ceva mai bine. Practic ai 30 de lei în plus pentru această carcasă. În schimb, un kit cu 4 ventilatoare ar costa undeva la 100, 150, 200, 240 și așa mai departe, în funcție de ce fel de ventilatoare vrei. Dar pentru o carcasă de buget în care am posibilitatea de a modifica airflow-ul exact cum doresc, mie mi se pare o alegere foarte, foarte bună. De asemenea, după ce dai aceste șuruburi jos și panoul lateral stânga, exact ca și la carcasa menționată mai devreme, aici îți poți pune stickere dacă vrei să-ți pui stickere, dar după cum poți observa este destul de înghesuită. De aici până aici ar trebui să intre o placă de bază ATX normală. Doar că în momentul în care vei pune placa video pe o carcasă de genul acesta și cu o placă video ATX, placa ta video va veni undeva la nivelul acesta. Dar din punctul meu de vedere, mentenanța este ceva mai ușoară de făcut pe o astfel de carcasă. Plus că am sursa și hardul ascuns, ceea ce mi se pare ok. În concluzie, această carcasă este în teorie puțin mai flexibilă decât carcasa de dinainte. Avantajul este că vine standard cu aceste ventilatoare pentru carcasă la un preț destul de bun, diferența fiind de doar 30 de lei. În schimb, dezavantajul este același. Foarte greu de scos partea din față și foarte greu de făcut mentenanță. Hai să mergem mai departe la ceva mai premium. Iar singurul lucru care face această carcasă mai premium este panoul lateral stânga din sticlă și panoul frontal, la asemenea, tot din sticlă. Și bineînțeles, vine cu un controller RGB. Iar acesta este undeva pus pe aici, prin carcasă, îl dădusem eu jos. Practic vine cu o telecomandă cu care poți controla lumina acestor LED-uri din ventilatoare și bineînțeles mai are și un buton prin care poți să schimbi lumina lor. Mi se pare o chestie drăguță și având în vedere că este o carcasă chinezească, vine cu destul de multe facilități, să-i spunem așa. Panoul frontal este similar ca și la celelalte două carcase și bineînțeles este la fel de greu de scos. După cum puteți observa, chiar dacă am crescut în preț aproape 100 de lei, nu avem încă posibilitatea de a da mai ușor jos aceste panouri. Motivul pentru care am ales această carcasă este următorul. Arată ceva mai premium, arată ceva mai sofisticat, arată ceva mai minimalist, să-i spunem, deși dacă aprinzi aceste ventilatoare s-a dus cu minimalismul și ai dat-o direct în pom de Crăciun. Ca o mică modificare avem această umflătură sau acest bump care îți permite cumva să înghesui cablurile altfel. De ce? Pentru că ele se vor sprijini pe această suprafață care iese puțin în afară și după cum puteți observa, aici avem ceva mai multă clăbăraie. După ce dăm panoul jos, puteți observa că avem o grămadă de cabluri. Iar acestea, majoritatea dintre ele sunt de la controllerul pentru aceste LED-uri, dar mai pot adăuga benzi, mai pot adăuga alte ventilatoare și le pot mufa în acest controller. Foarte ușor de montat un hard sau un SSD de 2,5 inch, iar aceste sloturi foarte ușor de dat jos sau întors. Deci practic avem posibilitatea de a monta și de a demonta destul de ușor un hard disk. Destul de tricky de pus la loc pentru că are niște garnituri de cauciuc care au o aderență foarte bună asupra metalului. Din nou avem
două seturi prin care putem trasa cablurile, iar acea gaură pentru alimentarea procesorului. Asta în cazul în care alimentarea procesorului este aici. Dacă o ai pusă undeva în zona aceasta, va trebui să tragi cablurile altfel. Dar îmi place această carcasă pentru că am posibilitatea de a-mi face gestiunea cablurilor mult mai bună. Din nou vine cu 4 ventilatoare, dar sunt la fel de greu de dat jos. În concluzie, această carcasă, din punctul meu de vedere, nu este neapărat mai bună decât celelalte două carcase, dar avantajul este că îți oferă un controller pentru lumina RGB a LED-urilor. Din punct de vedere al construcției, este la fel, doar că arată mai premium datorită acestor panouri de sticlă. În ceea ce privește wire managementul este la fel, va trebui să ai grijă, iar în ceea ce privește tipul de placă de bază, din punctul meu de vedere, ai putea pune tot un mini ATX. De ce? Pentru că nu spun că nu poți să pui un ATX. E vorba de confortul și plăcerea pe care o ai atunci când îți asamblezi singur sistemul, decât să stai, întoarce, pune, trage cablu pe acolo, pune celălalt și peste 2 luni de zile, datorită unei cine știe ce probleme, ai nevoie să schimbi o piesă. Stai, deconectează, dar trage cablul ălălalt că nu ajung la celălalt, dar dă ventilatorul ăla jos că nu pot să ajung la o altă mufă și așa mai departe. Nu spun că este un caz pe care toți îl vom întâlni, dar există posibilitatea și nu te costă absolut nimic să verifici de 2 ori înainte să-ți cumperi o carcasă. Practic te costă 5 minute? Iar acum intrăm în teritoriul carcaselor pentru băieți mari. Avem un NZXT H500. Această carcasă costă undeva la 350 de lei la momentul review-ului și este ceva mai premium. Dar, după cum puteți observa, nu mai avem panou frontal din plexiglas, din sticlă, să se vadă ventilatorul, să se vadă lumina RGB și așa mai departe. Are un design ceva mai minimalist și, după cum puteți observa, nu mai avem acea multitudine de porturi, de butoane și așa mai departe. În schimb, avem 2 mufe jack pentru microfon și pentru căști. Sunt ceva mai calitative deoarece sunt acele mufe care au acest inel din metal. Deci ar trebui să fie ceva mai rezistente. Avem 2 USB-uri, bineînțeles, 3.0 și în final un buton pentru power. Nu avem buton de reset, iar partea din față este cât se poate de curată. Aici avem o evacuare pentru un singur ventilator, iar în partea din spate o a doua evacuare din nou cu un singur ventilator. Această carcasă vine dotată standard sau din fabrică cu 2 culere pentru carcasă. Pe laterală are un filtru de praf ceva mai premium, să spunem așa, adică nu este neapărat o sită, are o plasă ceva mai fină care în teorie ar trebui să oprească praful pentru a ajunge în carcasă. Acum, hai să desfacem acest panou și să ne uităm înăuntru. Tabla este ceva mai bine finisată, ceva mai bine îndoită și cu o atenție mai mare la detalii. Aici avem acea plăsuță mai fină care acționează pe post de filtru de praf, dar și aerisire. Este ceva mai premium, ceva mai gros și bineînțeles mult mai bine finisat. 2 beiuri pentru SSD sau HDD de 2,5 inch care au un fel de quick release. E foarte ușor să le scoți, foarte ușor să le pui. Aici, în locul pentru HDD normal, avem câteva accesorii și un manual de utilizare, plus câțiva șoricei pentru wire management. Și pentru că tot am ajuns la capitolul wire management, aici deja nu mai avem doar agățătoare de care să lipim sau să înădim cablurile. Avem pur și simplu canal direct făcut din plastic pe unde putem trasa cablurile și nu trebuie să ne mai chinuim ca ultimii plebei cu șoricei și așa mai departe. Avem direct bandă cu arici pentru a securiza cablurile în loc. Avem mufă cu 3 pini pentru ventilator. Beiurile pentru HDD-urile normale sunt în partea de jos, iar aici vine cât se poate de ușor sursa, pentru că am un spațiu unde mi încape mâna fără absolut nicio problemă. Iar pentru că vorbim de lucruri premium,
Bine, dacă stai să mă întreb pe mine, nu mi se pare neapărat premium, mi se pare pur și simplu o altă metodă care ar trebui oarecum implementată pe absolut orice carcasă. Deci, să nu mă înțelegeți greșit, nu sunt cârcotaș, dar pur și simplu nu mi se pare o minune tehnologică felul în care se desface această carcasă. Dar dacă ești NZXT, poți să ceri mai mulți bani. Desfacem acest șurub și tragem de această bucată de metal până când iese panoul de sticlă. Iar panoul de sticlă este frumos îmbrăcat cu o ramă și are aceste două părți care pur și simplu se montează direct și ai pus capacul. Cât se poate de ușor, cât se poate de simplu. L-ai luat, l-ai pus deoparte și faci mentenanță fără absolut nicio problemă. Aici avem loc și de un ID Cooling 240 în partea aceasta, iar problema cu scoate masca din față, apasă, trage, spânzură și așa mai departe nu mai există. De ce? Pentru că avem două șuruburi cu care putem scoate acest suport. Am prins radiatorul, am prins ventilatoarele, l-am montat la loc și cu asta basta. Cât se poate de simplu, cât se poate de fără bătăi de cap. Și ca un plus așa de element estetic, pentru că nu poți pur și simplu să ai alimentarea de la placa de bază care vine și stă așa cotită, foarte urât se vede acel cablu. Ai acest shield pe care scrie NZXT și care îți acoperă acel unghi de 90 de grade făcut cu mufa. Deci undeva în zona asta o să ai alimentarea plăcii de bază, un unghi de 90 de grade, aproape 180 de grade în partea din spate și ai ascunsă acel mănunchi de cabluri. Cât se poate de elegant, cât se poate de minimalist, dar în cazul în care ai vreun element RGB, cum ar fi cooling-ul de la procesor sau RAM-ul sau o bandă subtilă RGB, e bine, se vede bine mersi prin panoul lateral. În concluzie, după cum ați putut vedea și voi, cu cât creștem mai mult în preț, cu atât avem mai multe elemente premium. Din punctul meu de vedere, felul în care se prind panourile pe această carcasă și posibilitatea de a putea să tragi cablurile printr-un canal făcut din plastic, bine mersi, mi se pare o chestie de bun simț. Mi se pare o chestie care ar trebui să existe pe toate carcasele în 2019. În final am ajuns și la cea mai scumpă carcasă din această miniserie pe care am prezentat-o noi. Este o carcasă Asus TUF Gaming, este cea mai scumpă carcasă și se învârte în jurul sumei de 750 de lei la momentul review-ului. Este o carcasă premium, o carcasă cât se poate de solidă și fără absolut niciun cusur. Se deschide foarte ușor pe partea din dreapta, cum vă uitați voi, dar și pe partea din stânga, unde avem, bineînțeles, un panou de sticlă. De asemenea, carcasa este destul de grea, are undeva la aproximativ 10 kg, după cum o simt eu. De asemenea, vine cu tot felul de cabluri pentru porturile din față, butonul de power, dar și pentru aceste 4 ventilatoare avem un controller. Avem controlere cu RGB, avem controlere care se alimentează pe SATA, avem controller care se poate alimenta cu Molex și așa mai departe. Deci, practic, posibilitățile sunt mult mai vaste. De asemenea, ventilatorul în sine se conectează pe 4 pini, iar majoritatea plăcilor moderne au 4 pini, nu doar 3 pini. În ceea ce privește spațiul pe care l-ai în carcasă, imediat să dau capacul jos, este o carcasă imensă, ai loc să pui tot ce vrei înăuntrul acestei carcase, să-ți customizezi inclusiv marginea cu benzi, cu LED-uri și, bineînțeles, după cum am spus și mai devreme, ventilatoarele carcasei sunt și ele cu LED-uri. Aici, pe unde trec cablurile, avem o garnitură de cauciuc și, bineînțeles, este o chestie mai mult estetică. Nu poți să vezi un mănunchi de cablu urât acolo, nu. Vine un cablu pe aici și iese cât se poate de frumos pe partea aceasta. Cred că am un cablu aici. Cam așa ar arăta un cablu care iese pe acolo. Mai mult sau mai puțin, este o carcasă premium din punctul meu de vedere. Este una dintre cele mai bune carcase de pe piață. Pentru unii, pentru alții nu. Și ca o paranteză, această carcasă are și suport pentru montare verticală a plăcii grafice.
Iar placa grafică vine aici, în aceste două sloturi, montată. Și bineînțeles, placa ta de bază trebuie să suporte sau trebuie să ai un adaptor sau trebuie să ai o soluție de a monta vertical placa ta grafică. Și dacă îți permiți să cumperi o astfel de carcasă, cu siguranță sistemul tău va fi o rachetă. Acum, nu toată lumea își permite o carcasă de 700 de lei sau dacă lumea își permite, nu ar fi dispusă să dea. Dar, după cum am spus și la începutul videoclipului, în această carcasă nu o să pui un i3 sau un Pentium sau un dual core sau mai știu eu ce sistem destul de slăbuț, pentru că ar fi păcat de această carcasă. Ca o mică completare, avem aici și filtrele de praf și acest mesh care se pune deasupra și dacă te uiți așa mai îndeaproape, cum se reflectă lumina, are un model. Bineînțeles, este o chestie estetică, iar ca o notă de final, partea din față se dă foarte ușor jos pentru a face mentenanța ventilatoarelor sau mai știu eu ce ai tu nevoie să montezi. Pur și simplu tragi de partea aceasta de aici și iese cât se poate de ușor. Este un plastic destul de bun, este ranforsată și cu metal și practic, da, îți ușurează viața foarte mult în momentul în care ai nevoie de mentenanță sau mai știu eu ce, montat ventilatoare și așa mai departe. Bun, cam acestea ar fi carcasele. Hai să tragem linie și să dăm carcasa asta mare de aici la o parte. E bine, ne-am apropiat și de finalul acestui videoclip. Iar scopul acestuia a fost de a ridica într-o oarecare măsură ceața pe care o are fiecare utilizator care este la început și vrea să-și construiască un sistem. Am întâlnit foarte multe persoane și foarte multe cazuri în care am văzut o configurație foarte bună pusă într-o carcasă destul de slabă. Dar slabă din ce punct de vedere? Din punct de vedere al airflow-ului. De ce? Pentru că aveam înăuntru niște componente foarte puternice care emanau foarte multă căldură, evident, dar airflow-ul carcasei era cât se poate de limitat și nu circula aerul cum trebuie și răcirea per total a sistemului era cât de cât defectuoasă, să-i spunem așa. Acum, mai există și categorisirea lor. După cum ați putut observa, există carcase ieftine, dar acele carcase nu înseamnă neapărat că sunt și foarte bune. Da, just, pentru un i3 cu o placă grafică ceva mai ieftinuță și un SSD, un HDD și probabil răcire stock este perfectă, pentru că nu ocupă foarte mult spațiu. Ceea ce vreau eu să menționez este că nu există carcasa perfectă, ci există carcasa perfectă pentru sistemul și configurația ta. În final, găsiți linkuri către aceste carcase în secțiunea de detalii a acestui videoclip, iar ca o mică notă, și unele dintre sistemele noastre Diaxa au la bază aceste carcase, cum ar fi acest Aerocool, acest Red Dragon, dacă nu mă înșel că este, nu, ba da, ăsta este Red Dragonul, Segotep și așa mai departe. Totuși, înainte de a cumpăra o carcasă și înainte de a te apuca să-ți faci un sistem, verifică de 2 ori înainte să fii sigur că ți încap piesele și să fii sigur că poți să faci routing-ul cum trebuie. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos despre aceste carcase, dar și ce carcase ai folosit tu în buildurile tale sau în buildurile tale ideale. Ai acele cleme pe care riști să le spargi, să le lovești, să le zgâriești și să le zgâriești. Și ce părere aveți despre această căsătorie? Urmește!